V-am găsit la un nou episod. Această serie va fi despre Critical Ops și deocamdată ne uităm la unul care se joacă. Mă, nu mai da. Hai de cap. Și Sunt și eu aici. Și cred că ăsta se va numi Distracție pe aici. Critical Ops. Sunt și eu aici de Suicide Lollipop, care o să-mi schimb numele că nu mă lasă încă. De ce? Nu știu, e și tu? Da, bă, stai așa Gmail să... Pro, stai că vin. Sunt în spatele tău. Oh, Bum. stai așa. R4. Stai cu arma mea în fundul meu. Fute. Stai cu arma ta în fundul meu. Dar nu pot să... Bine, Stau bine. eu. Stai, bă. Îți trag un fund. Ce bine e. credeam că tras ăla, mă. Hai să vedem. Care ești, mă? La care se duce raș pe ei. Bă. Nu! E unul în spate. Și A murit. am câștigat. Gata. Uite ăla cu bun. GG. Stai așa. Așa. Doamne, cum se aude. Token Smoke. Care ești? Hai, așteaptă puțin. Nu mă te așteptăm noi. Hai, mă, că sunt aici. De capul meu ne Hai că luăm. îi stau prin cealaltă parte. Nu, Hai, urcă sus. Repede, urcă sus. Sunt sus în puii mei. Oh, double kill, perfect. Easy game. Eu aici sunt mereu. Easy game. Da, să meargă și pe mine. Eu ascunzătoare pe... Unde ești? Bă, care ești? Eu sunt în spate. Bine, hai, vină de după tot. mine. Vreau să-mi arate. Stai așa ca așa. Bă, are skin pe Deagle. Te rog. Trebuie să-mi iau. Skin pe Deagle, uite. Haide, vină după Uite mine. ce skin pe E unul Deagle în are. față. Fac. Haide. Apărăm E? spatele, că vine unul din față. Eu ți-apăr față, nu spatele. Vină. Stai cu... Care ești? Eu sunt în spate cu Na, penul. uite, gata. Oi, de capul meu, unde sunt ăia? Sunt toți aici. Lag. Unul mort. Te uiți la mine? Uite, vezi? Da, bă, m-am prins. Uite. Ok. Nu! Ai văzut ce pușcă? Ce? Nu vreau să mă mișc, să nu-mi ia cineva pușca. Ce frumos e Deagle-ul ăsta. Care ești? Uite-te la mine. Ți-l arunc. Șmecher, norocos. Hai, vină. L-am luat de pe jos eu. Stai că e unul în față. L-a aruncat cineva în bază. Hai că vină după mine. Doamne, de ce dai cu... Bă, știi ceva? Stai cu sniperul. Noi... What? Ce s-a auzit? Dumneavoastră... nu cred că ați auzit așa ceva, dar... Ce s-a... El. Muzică. Stai, ce-am făcut? Ai oprit filmul? N-ai început filmarea. Mă rog, haide, dă-i. Bine. Fă-ți intro. Noi filmăm amândoi și el a uitat să-și dea... Bună ziua! Bună ziua toată lumea și... asta e ciudat. Bună ziua toată lumea și bine v-am regăsit. Sincer, acum nu apăs pe nimica. It's so creepy. Sunt pe Critical Ops și e unul acolo, great. Cred că asta va fi distracție maximă. De capul meu am apă. Eu la uite, asta Game Pro, Gmail Pro. Gata, cu l-am plăcere. văzut. Trebuie să-i dau backstep. Eu cu... De backstep. Deci eu... grozav. Deci eu sincer acum nu apăs pe nimica. Hai că merg și eu pe Da, aici. merg și tu pe acolo. Bă, știi ceva? Bă, dar e frumos rău ăsta. Să-mi iau și eu skin-ul ăsta. Mai bine mor. De ce? Ceilalți așa.
Îi dominăm, sincer, Fuck acum. you. Mamă, ați văzut? Cu bagul ăla am omorât 2. Bravo, mă. Nebunule. Vezi, mă, că-s bun. LOL. LOL. Cum o să stăm așa să păzesc bomba? Nu, cred că o să stai pe shift. Ia, stai pe shift. Ei, te miști mai încet, măcar. Bă, frate, ce are? Pe zi bomba aici. Știți ceva? Stați puțin. O să opresc puțin filmarea. Pa, pa. Ok. Să-i dau puțin quit și o să intru la loc. Mother, Câte frame-uri ai? motherfucker, s-a mișcat o... Cum se cheamă? O pușcă. Tot pe plața, bine. Deci, aici Ce-i faci, mă? am văzut că e cineva Da, acolo. și eu. Am câștigat. Ok. Da, cred că nu. Da. Da. Ce Bun, frumos am început pe iar. 90. Stai, am început? Nu. Da. Ba, Bă, am da, început. ai început. Acum ne uităm la Rareș, vărul meu care Oi, de capul meu m-am speriat. care și el se joacă Creative Call Ops cu noi. E mapa lui. Eu am făcut-o. Să știți că eu am făcut-o. Am luat-o de pe Steam. Taci că suntem pe telefon. Da, știu. Bă, tu nu-l vezi pe ăla. Nu m-am mai chinuit. A, da, ăia n-au plantat N-aveam bomba. cum să iau, îl Gata. iau pe ăla. Frate, deci am eu bagul mereu și am 4.000 de bani. Are 4.000 de bani, eu am 16.000. Acum am Dar ce? Rareș. E de ăla. Unde ești? Nu e Deagle ăsta. Unde ești? Deja au venit. Jimmy Pro. Proule. Facem muce, 10 la 10. De fapt noi facem pentru că e egal. Ne, mă rog. Până acum ai văzut că din cauza mea am câștigat de 2 ori. Și eu am Și făcut avea un double bagul kill. ăla. Și că acum eu am nu mai am. făcut un double kill. E Da, prea cine dă ăla? easy Hai, mă, că eu am game. făcut multe kill. Easy game, ia, stai Easy așa. fucking game. Hai că sunt lângă tine. Ia, eu am 3 kill-uri. Tu ai 0. Da, pentru că și-am intrat din nou, dar înainte am vreo 17. Și ceva. Eu aveam vreo... 20. E unul. A căzut o pușcă pe jos pentru că a ieșit unul. Oi, ce s-a întâmplat? Eu am tras. Ok. Hai, vină în baza secretă. Fac cum ne omoară ăia. Vezi că o să trag în tine. Oh, Bă, deci nu pot să cred, frate. easy game, trece în paza lor. De ce, Eu mă? cred că o să mă uit la asta. Tu ai murit? O să mă uit la pistolașul ăsta frumos. Bun. Frate, câți mai sunt? Ia, e în B? E în A. Evident. Da. Și noi el Stai, ca... Stai, că- și mi-e frică. Sper eu că stă după colț. Surprise, nu e. Dar... Dezamorsează the fucking bomb. Nu, eu fug. Fugi. Fugi. Dar cum am dezamorsat-o? Eu ți-am spus, pleacă. Oh, fuck. Eu am fugit tocmai în cealaltă parte a hărții. Rareș, tu cât de mult ai filmat? 9 minute. Eu aproape 5. Mai am 5. 6 minute de filmat. Că ne lasă numai să filmăm 15 minute. Nu, sunt aici. Care ești? Uite-te în gură. Uite-l. Mă gândi la Cine a tras? căștile. Haide, mă, vreau eu să-l omor. De ce se aude așa? Surprise. Deci,
Am avut atât de mare lag încât Au a murit. tras cu 1000 de... Oh, uite-l. De ce stai cu acau? Sunt în față doi. Au murit? No. E 1-2. Mai ai unul de... Defuse the fucking bomb, Alex. Sau măcar omoară-l pe ăla ca să avem meciul. E după colț. Vezi, am spus. Nu, și nu câștigăm, fac. Fugi mai bine. Oh, ce bine. Vezi, Rareș? Mai bine. Vezi cât de prost sunt? Da, e bine. Vezi, am 3 kg, tu ai 3. Și ai 0 defuri, cum? No, nu mai am Deagle, Uite cu talent, Rareș, vezi că-s bun. Ne-am luat Deagle din nou. Unde te-ai De dus? fapt, ne place Deagle-ul nou. Unde te-ai dus? Avem o română perfectă. Bă-te Nu, loc! nu, bla, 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 De bla, nu te-a bla. omorât? Nu știu, a tras cu o grenadă fix în mine și nu m-a omorât, știi? Bă, da, frate! Vezi că înaintează ăsta. Ăla a fost eu. Bravo, erau Da! Am tras doi. Eram sigur că erau doi. Putea pe bune acum, ce să faci? Măcar putem să ne luăm sub machine guns. Eu nu mi-au. Care ești? Ala, bala, port. Tocala. Eu sunt Progmail. Prog, mai... Oh, Vrei să mai filmăm alt videoclip? De evident, dar cu altceva. Da. Ia și tu War Friends. Să ne luăm un War Friends care e un fel de TF2. Crezi că știu ăștia care se uită, românii ăștia cei TF2? Că cine nu se uită la I Hate Pink? Eu! Ai de capul meu, a dat cu flash. A dat cu Ok. flash. Că doar ăla e... I hate pink și mie îmi place pink-ul. Mie-mi place de Pink. Îmi place de pula. Nu, e în spate. Oh, fuck you. Nu, a murit. Oh, după aia a intrat unul rău. Nu, ce Te rog, nu fac Nis. Oh, frate. Ai de capul meu. Știu exact ce nume să-i pun. Please kill me. Ce fac Please eu? kill me. Bine. Nu. Ba da. Unde Uite, ești? stai așa. Mail Pro. Așa, încă. Uite, bună. Ceau. Ne putem. Știu unde stau. Unde? Nu te-ai pus în locul meu, nu? Nu. Vezi că a dat cu... Îi văd câțiva. Vine unul din spate. Să-mi vedem... Ială. De fapt, nu e. Zici că erau... Eu mă uit la tine pe ecran să văd dacă nu sunt. Că Câți văd. Văd câțiva pe aici, vin pe aici. ce n-ai luat? Pentru că... Dacă vine de oriunde, noi îl împușcăm, da? Îl împușcăm. Ok, încearcă. De ce stai așa? Stai așa că am o presimțire că se duce în... B, evident. Hai că eu stau tot în A. Chiar dacă vine. Nu sunt... Tu i-ai dat? Nu, unul. Unde Și e? mai avem 1 minut eu. Eu mai am 6. Da, cât mai aveam eu acum 6 minute. Da. O să încetez videoclipul când și-l termină el. De ce? Oi, de capul meu, sunt 2 acolo. Îi dau rush. Am doar de rush în puță. Te mori! Fuck it! Ai murit de la o grenadă. Da. Cum se poate așa ceva? Oh, și nu mai am gloanțe multe. Nu! Da, era bine să mor. N-am mai avut gloanțe de viață. Ce? Mămică. Și cam aici o să-l opresc, că mai am foarte puțin.
Hai 10 de Rareș, secunde. mai e foarte puțin. Da. Și... Pa, pa!